Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai extraordinare și uimitoare povești din România și din întreaga lume. Numele meu este Gheorghe și astăzi vă voi povesti o întâmplare incredibilă care s-a întâmplat în comuna Gura Humorului, județul Suceava, și care va demonstra că uneori cei care sunt luați în derâdere de comunitate se dovedesc a fi cei mai înțelepți. Ați fost vreodată în situația să fiți considerați ciudați sau excentrici de către vecini pentru că v-ați pregătit mai bine pentru o situație pe care alții o considerau improbabilă? Ați crezut vreodată în intuiția voastră chiar și atunci când toată lumea vă contrazicea? Povestea de astăzi este despre un bărbat care a devenit ținta batjocurii întregului sat pentru că a construit ceea ce toată lumea considera o cabană dublă, ridicolă și nejustificată. Protagonistul nostru este Ion Popescu, un carpenter în vârstă de 55 de ani din Gura Humorului, care în vara anului 2023 a început să construiască o cabană care a făcut întregul sat să râdă de el. Cabana se părea să aibă dublu, din tot ceea ce era necesar pentru o locuință normală. Dublu pereți, dublă izolație, dublă provizii, dublă de toate. Vecinii îl porecliseră Ion Dublu și îl luau în derâdere zilnic pentru obsesia sa ridicolă. Înainte să începem această poveste extraordinară care vă va demonstra valoarea pregătirii și a intuiției, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru notificări. Dacă această întâmplare incredibilă vă va impresiona, așa cum m-a impresionat și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri. În comentarii vă rog să-mi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Îmi place foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești extraordinare și să simt această conexiune specială pe care o avem împreună. Pregătiți-vă pentru o aventură care vă va arăta că uneori râsul se poate transforma în admirație, iar înțelepciunea în supraviețuire. George Kerr. Paragraful 1. Începutul construcției și batjocura vecinilor, 100 cuvinte. În mai 2023, Ion Popescu, un carpenter experimentat din Gura Humorului, județul Suceava, a luat o decizie care avea să îl transforme în subiectul principal de conversație și de batjocură al întregului sat. După 30 de ani de muncă în construcții, atât în România cât și în Germania și Austria, Ion și-a folosit toate economiile pentru a cumpăra un teren de 2 hectari la marginea satului și a început să construiască ceea ce localnicii aveau să numească cabana dublă. Ideea acestei construcții neobișnuite îi venise după ce petrecuse 3 ierni consecutive lucrând la renovarea unor cabane în munții din Austria, unde văzuse cum proprietarii austrieci și germani se pregăteau metodic pentru ierni extreme și situații de criză. Am învățat acolo că în natură nu există prea pregătit, explică Ion. Iar în ultimii ani am observat că vremea devenea din ce în ce mai imprevizibilă și mai extremă în zonă. Prima caracteristică care a atras atenția negativă a vecinilor a fost dimensiunea fundației casei. Ion săpa pentru o fundație care părea să fie de 2 ori mai adâncă și de 2 ori mai largă decât era necesar pentru planul casei pe care îl prezentase la primărie. Gheorghe Ionescu, vecinul cel mai aproape, povestește cu amuzament primele sale observații. Credeam că omul vrea să facă o fundație pentru un bloc. Era de-a dreptul ridicol să vezi atâta beton și armătură pentru o cabană de munte. În realitate, Ion construia un sistem complex de fundații cu 2 niveluri, unul superior pentru casa propriu-zisă și unul inferior care avea să devină un subsol complet echipat cu sistem propriu de încălzire, ventilație și depozitare. Am învățat în Austria că o casă adevărată începe cu subsolul, explică el. Acolo poți stoca tot ce ai nevoie pentru a supraviețui când natura devine ostilă. Construcția pereților a stârnit și mai mult amuzament în sat. Ion nu construia pereți simpli, ci un sistem dublu de pereți cu un spațiu de 15 cm între ei, umplut cu multiple straturi de izolație termică și materiale impermeabile. Părea că construiește un bunker, nu o cabană, râdea Maria Florescu, proprietara magazinului satului. Toată lumea se întreba dacă este paranoid sau doar vrea să își arate economiile.
Sistemul de acoperiș a fost și mai spectacular. Ion a construit nu unul, ci două acoperișuri suprapuse, cu spațiu de aerisire între ele și cu sisteme separate de evacuare a apei și a zăpezii. Acoperișul superior era proiectat să susțină greutatea a până la 3 metri de zăpadă, iar cel inferior avea sistem propriu de încălzire prin cabluri electrice pentru a preveni formarea de gheață. Când am văzut că pune și al doilea acoperiș, am crezut că a înnebunit complet, povestește Vasile Rusu, primarul comunei. L-am întrebat de ce face asemenea exagerare, iar el mi-a răspuns că se pregătește pentru the worst case scenario. Nu înțelegeam la ce se referea. Instalările casei au fost la fel de elaborate ca structura. Ion a instalat 3 sisteme separate de încălzire. Unul electric, unul pe lemne cu sobă masivă de teracotă și unul pe gaz cu butelii pentru situații de urgență. Fiecare sistem avea distribuție independentă prin casă și putea să funcționeze separat de celelalte. Sistemul electric era complet autonom, panouri solare, generatori eolieni mici, baterii pentru storage pe termen lung și un generator diesel pentru situații extreme. Era ca și cum ar fi construit o stație spațială, nu o cabană de sat. Comentează ironic Ion Mihai, electricianul local care a fost rugat să ajute la instalații și care a refuzat, considerând proiectul o nebunie costisitoare. Aprovizionarea cu apă includea de asemenea sisteme multiple. Un puț adânc cu pompă electrică, un sistem de colectare a apei de ploaie, rezervoare subterane pentru storage pe termen lung și sisteme de purificare și filtrare care puteau procesa apă din orice sursă disponibilă în zonă. În privința alimentației, Ion amenajase în subsol o adevărată magazie care putea stoca provizii pentru o familie întreagă pentru cel puțin 6 luni, conserve, cereale, legume deshidratate, miere și chiar un spațiu refrigerat care funcționa independent de rețeaua electrică publică. Partea cea mai amuzantă pentru vecini era grădina dublă pe care Ion o plantase în jurul casei. Pe lângă o grădină normală de suprafață cu legume și plante aromatice, crease și o grădină subterană în subsol, cu sisteme de hidroponie și lumină artificială care permitea cultivation de legume proaspete indiferent de condițiile exterioare. Ion dublu își făcea grădină și în pivniță, râdeau bărbații din sat când se adunau la magazin. Omul se pregătea parcă pentru sfârșitul lumii. Toată construcția părea pentru cel puțin 10 persoane, dar locuia singur acolo. Din punct de vedere social, Ion devenise complet izolat de comunitate din cauza proiectului său. Vecinii îl considerau un excentric, care își risipise toate economiile pentru o fantazie ridicolă. Copiii din sat veneau să se joace în apropierea construcției și o denumiseră Castelul Nebunului Ion. Am încercat să le explic că în Austria și Germania oamenii se pregătesc sistematic pentru situații extreme, povestește Ion. Dar aici toată lumea credea că sunt paranoid sau că am fost prea influențat de străini. Nimeni nu voia să înțeleagă că nature poate fi foarte necruțătoare chiar și în zona noastră. Construcția și amenajarea completă a casei i-au luat lui Ion aproape 2 ani și toate economiile de o viață. Când a finalizat proiectul în septembrie 2023, avea o cabană care, într-adevăr, părea exagerată pentru o singură persoană și pentru clima relativ blândă a Bucovinei. Vecinii credeau că își dovediră dreptatea. Ion cheltuse o avere pentru ceva complet nejustificat. Nimeni din sat nu bănuia că, în doar câteva luni, cabana dublă a lui Ion avea să devină diferența între viață și moarte pentru întreaga comunitate, iar batjocura avea să se transforme în recunoștință și admirație pentru prevăzuțărul care se pregătise pentru ceea ce natura avea să le aducă tuturor. Paragraful 2. Finalizarea proiectului și pregătirile de iarnă. Tachetor în brezero cuvinte. În octombrie 2023, când Ion și-a finalizat ultimele detalii ale casei sale extraordinary, întregul sat continua să se amuze pe seama lui și a proiectului său exagerat. Dar pentru Ion, iarna care se apropia nu era un motiv de relaxare, ci un test pentru toate sistemele pe care le construise atât de meticuloasă. În timp ce vecinii săi se pregăteau într-un mod tradițional pentru iarnă, Ion își verifica și își perfecționa sistemele de survival care aveau să se dovedească vitale.
Prima sa verificare majoră a fost testingul sistemelor de încălzire. Ion a testat fiecare din cele 3 sisteme separate în diverse combinații pentru a se asigura că putea menține temperatura optimă în casă indiferent de condițiile exterioare. Sobă de teracotă putea încălzi singura întreaga casă chiar și în temperaturi foarte scăzute, dar avea și backup cu sistemul electric solar și generator diesel pentru situații extreme. Vecinii se uitau prin garduri să vadă cum îmi testing sistemele, povestește Ion cu amuzament. Vedeau fumul ieșind din coș în middle de zi și credeau că sunt nebun să fac foc când era încă cald outside. Nu înțelegeau că era necesar să verific totul before să am nevoie cu adevărat. Verification sistemelor de apă a fost la fel de thorough. Ion tested rezervoare, sistemele de pompare, sistemele de purificare și functionality tuturor distribution pipes in different temperature conditions. Descoperisese că unele pipes aveau nevoie de additional insulation pentru a prevent freezing în cold extreme. Provisioning pentru iarnă a fost impresiv, chiar și pentru standardele unui carpenter experimentat. În subsol arangeși, stocuri metodice de everything necessary pentru survival pe termen lung, tone de lemne special seasoned și stored, hundreds de conserve, organizate by expiration date și type, cereale și grains care puteau fi folosite pentru baking propriu și chiar seeds pentru possible spring planting. Omul acelea collected provision ca pentru apocalipsă, râdea Gheorghe Ionescu when vedea Ion bringing supplies home. Every day aducea ceva nou, conserve, bags de făină, bottled water, medicines. Casa lui started să look ca un supermarket. Cel mai elaborat sistemul era cel pentru communication și information gathering. Ion instalase radio equipment care îi allowed să monitor weather conditions din multiple sources, să maintain communication cu outside world în caz că telephone lines failed și să receive emergency broadcasts din various frequencies. Avea și solar-powered devices care putea să function independent pentru weeks. Testarea sistemului de emergency lighting a fost dramatic pentru vecini. Ion verified că every room din casă avea multiple sources de light, candles, battery-powered lamps, solar charges lights și chiar old-fashioned oil lamps ca final backup. O noapte holcașa blazea cu light din toate directions, and describe Maria Florescu. Looked ce o celebration sau ceva important event. Ion tested și food preparation systems care allow complete cooking și food processing fără dependency pe external utilities. Avea equipment pentru baking bread, preserving fresh food și chiar fermenting și pickling vegetables. Subsol kitchenette era equipped better than many restaurant kitchens pentru variety de cooking methods available. Security measures erau comprehensive și practical. Ion preparase tools for clearing snow din roof, maintaining structures in heavy weather conditions și chiar repairing potential damage din interior fără having să leave safety de interior în extreme conditions. Every imaginable tool și spare part era stored și organized in multiple locations throughout house. Most impressive, remembers Ion Mihai, electricianul who initially refused to help, era că every system avea backup sistema și every backup avea backup. Nothing era single point de failure. Man really understood ce meant to be prepared pentru anything. Workshop space-ul din subsol included everything necessary pentru manufacturing și repair oricărui item care putea break sau wear out. Ion stored wood, metal, electrical components, plumbing materials și tools care allow complete self-sufficiency pentru maintenance și improvements. Putea, literally, rebuild large portions de casă din materials stored în subsol. Personal preparation included physical conditioning și mental preparation pentru extended isolation. Ion accumulated books pentru entertainment și education, materials pentru various hobbies și projects care kept mind occupied durante potential long periods indoor și chiar exercise equipment pentru maintaining physical health. Ion appeared to be preparing pentru scenario whereby ar fi completely cut off din outside world pentru months, observes Mayor Vasile Rusu looking back. Every aspect of survival era considered și planned for.
era level de preparation că seemed excessive pentru our normally temperate climate. Final check în noiembrie included detailed documentation de toate sistemele și procedures, organized in manuals care allowed efficient operation și maintenance de toate components. Ion crease complete instructions pentru every situation care putea arise, including emergency protocols și backup procedures. Water storage verification revealed că had capacity pentru storing over 2,000 liters de clean water prin various containers și sistemele throughout property. Combined cu rainwater collection și purification capabilities, water security era guaranteed pentru extended periods in any conditions. Food storage calculations showed capacity pentru sustaining 10 people pentru 6 months sau 1 person pentru several years, cu careful rationing și gardening supplementation. Variety de food stored ensured nutritional adequacy și dietary satisfaction even in prolonged isolation scenarios. Looking back, reflects Ion, realize că preparation nu era just despre surviving potential emergency, dar about peace de mind că comes din knowing că am done everything possible to protect myself și property din whatever nature might throw at us, worth every cent și every day the effort invested. În early decembrie 2023, Ion completed final preparations și settled în pentru winter, confident că was ready pentru anything că might occur. Neighbors continuau să consider whole project excessive și amusing, having no idea că Mother Nature avea plans care would vindicate every aspect de Ion's thorough și methodical preparation. Primul snow din season era light și normal, reconfirming pentru community că Ion's elaborate preparations erau indeed ridiculous overkill pentru mild winter ce anticipated. Little did anyone know că acea apparent normal winter beginning era just calm before semi-devastating winter storm in regional recorded history. Paragraful 3. Primele semne și avertismentele meteorologice. 1. Haosul 0 cuvinte. În dimineața zilei de 15 decembrie 2023, Ion Popescu își verifica rutina matutină, sistemele de monitoring meteo din casa sa foarte bine echipată, când aparatele sale de radio au început să recepționeze primele avertismente neobișnuite de la serviciile meteorologice regionale și internaționale. Ceea ce auzea în frecvențele radio specializate era mult mai alarmant decât orice information transmisă în media locală românească. Radio amatoare din Polonia, Ucraina și Ungaria transmiteau reports despre unusual atmospheric conditions care se formau asupra Europei de Est. Ion, care știa să interpreteze correctly datele meteorologice complexe din experiența sa de lucru în Alps, a realizat imediat că se forma o convergență weather systems care putea produce conditions extreme. Am auzit pe radioul meu reports despre pressure systems foarte unusual care se consolidau asupra Carpaților, explain Ion. Polen radio stations reported că satellite imagery showed formation de massive storm systems care nu appeared pe normal weather forecasts disponibile pentru public românesc. Temperatura scăzuse already cu 15 grade în past week, dar Ion observa că barometric pressure era dropping much faster than normal, and că wind patterns indicau ceva foarte different approaching. Professional weather equipment Carter had installed indicated changes Care knew were being reported in local weather broadcasts. Ion calling primăria pentru a share concerns about potential severe weather, but received dismissive responses. Vasile Rusu mi-a spus că sunt prea worried și că weather services would notify us dacă really era ceva serious coming, recounts Ion. But knew din experience că local authorities often nu receive most up-to-date information about extreme weather până când este already too late. Mai disturbing era că radio communications cu outside region începeau să become intermittent. Atmospheric conditions were interfering cu normal radio propagation, suggesting că era ceva major happening in upper atmosphere over regiunea întreagă. Ion tested all communication equipment și verified că problems erau din environmental causes, not equipment failure. Pe data de 17 decembrie,
Ion listening to international frequency broadcasts from meteorological stations in Austria and Germany, care transmitted detailed warnings about unprecedented winter storm system approaching Eastern Europe, q wind speeds și snowfall amounts, care were extreme, even pentru alpine standards. Austrian meteorologists transmit o data că storm system approaching avea characteristics care indica potențial pentru sustained blizzard conditions pentru 7 până la 10 days cu snow accumulations de possible 3 până la 4 meters in mountainous regions, reports Ion. These projections erau not fiind shared cu Romanian public. Ion's home weather monitoring showed că atmospheric pressure had dropped la levels că typically preceded major storm events in Alps. Temperature continua să fall dramatically, și wind patterns indicated că multiple weather fronts were converging over exact region care included Gura Humorului și surrounding Suceava County area. Decision to inform neighbors about potential severe weather met with ridicule și skepticism. Ion started to visit houses in village to warn people about major storm care believed era approaching, remembers Maria Florescu. We all thought era just another example de paranoia sa. Weather seemed normal, și standard winter forecasts showed nothing unusual. Gheorghe Ionescu recalls Ion's warning visit. Came la my house cu printouts din radio intercepts și complex weather data că claimed showed major danger approaching. Told me că should stock extra food, check heating systems, și prepare pentru possible week-long isolation. Thought man had completely lost his mind. Ion tried to explain technical details about convergence to multiple pressure systems, unusual jet stream patterns, și satellite imagery că he accessed prin amateur radio networks. But neighbors interpreted technical information că rambling obsessions din man care already considered eccentric pentru elaborate house preparations. Most frustrating aspect, admits Ion, era că had access la accurate information about approaching weather emergency. But credibility in community era already so damaged by reputation pentru excessive preparation că nobody would listen la legitimate warnings. By December 19th, Ion made final attempts to alert local authorities și neighbors, called mayor's office repeatedly queued detailed information about international weather warnings. She urged că emergency preparations should be initiated immediately pentru satele throughout Omrode. Ion called my office at least 5 times a day cu increasingly frantic warnings about approaching blizzard, recounts Mayor Vasile Rusu, insisted că people should evacuate la more secure locations sau least ensure că had adequate heating și food supplies. Frankly, thought stressed in isolation in that excessive house had affected his mental state. Final attempt at community warning occurred at village store where Ion presented detailed weather maps și radio transcripts per multiple languages so anyone care would listen. Presentation was met cu open laughter și suggestions că Ion should limit access la radio equipment că apparently provided too much confusing information. Ion brought whole folder de documents și maps, explaining in detail despre hvordan multiple weather systems were converging over our region, describes Maria Florescu. Showed satellite images, că supposedly proved major storm approaching. Everyone thought documentation was either fake or meant for different region entirely. Evening din December 19th. Ion completed final preparations po casa sa. She secured all systems for extended operation and isolation. Weather indicators all pointed la immediate onset din extreme conditions. Despite continued normal appearances outside, she lacked in official warnings through standard channels. Last thing did, first settling in era to check that all emergency supplies were accessible she that could operate health independently for extended period, explains Ion. Knew that, once storm began, would be impossible to make any additional preparations or receive any external assistance till it passed. In afternoon in December 20th, first snowflakes began to fall in gentle, traditional manner that gave no indication the devastating weather vesa follow. Neighbors continued normal activities, she preparations for upcoming holidays, confident that Ion's warnings had been another example din excessive anxiety from village eccentric. Ion spent evening double-checking all systems.
și reviewing emergency procedures că had documented. Despite ridicule from community, felt confident că preparations were adequate for whatever conditions developed. Knew from alpine experience că severe weather could begin gradually, then escalate rapidly, lay life-threatening conditions in very short time. Final entry in weather log către December 20th noted că all atmospheric indicators were consistent, med major storm onset in 24 to 48 hours and records ion. Professional equipment confirmed că international warnings had been accurate și că local area was about to experience unprecedented winter weather emergency. By midnight, December 20th, wind began to increase noticeably și temperature started sharp decline că would mark beginning din cea mai severe winter storm in regional recorded history. Ion's preparation și warnings were about to be vindicated in most dramatic sposob possible. Rerobreu sau în paragraful 4. Începutul viscolului și primele 24 de ore. 1-0 cuvinte. Pe 21 decembrie 2023, la ora 3:30 dimineața, Ion Popescu s-a trezit din cauza sunetului pe care îl învățase să-l recunoască în munții din Austria, urlatul vântului care anunța începutul unei furtuni extreme de iarnă. În următoarele ore, ceea ce părea să fie un început normal de iarnă în Bucovina se transforma într-un infern alb care avea să izoleze complet satul Gura Humorului de restul lumii pentru următoarele 7 zile. Primul semn că Ion avea dreptate în previziunile sale a fost intensitatea rapidă cu care condițiile s-au deteriorat. În doar 2 ore, vântul a crescut de la o briză ușoară la rafale de peste 80 km/h, care aduceau zăpadă în cantități care depășeau tot ce văzuse vreodată comunitatea locală. Termometrul exterior din casa lui Ion indica o scădere dramatică de la 5 kg la 22 de grisi în prima oră a furtunii. Am știut imediat că asta era stormul despre care avertizasem, povestește Ion. Toate semnalele pe care le învățasem să le recogn în Alps erau acolo. Wind pattern-ul, viteza cu care temperatura scădea și density-ul zăpezii care cădea era exact cum described Austrian Weather Services. Prima casă din sat care a rămas fără electricitate a fost cea a familiei Ionescu, vecinii cei mai apropiați ai lui Ion. La ora 6 de dimineața, Gheorghe Ionescu s-a trezit într-o casă rece și întunecată, realizând pentru prima oară că poate Ion nu exagerase în avertismentele sale. Am încercat să sun la Ion să cer ajutorul, dar telephone lines erau already down, își amintește Gheorghe. Am realizat că eram în serious trouble. Pe măsură ce dimineața progresa, tot mai multe case din sat au început să aibă probleme. Sistemul electric al satului, care nu fusese proiectat pentru conditions extreme, a cedat complet la ora 8:30, lăsând întreaga comună fără electricitate, heat și communication cu outside world. Doar casa lui Ion continua să funcționeze normal, cu luminile aprinse și fumul ieșind constant din coș. Maria Florescu, proprietara storului satului, a fost prinsă unprepared completely. Storul meu avea provision pentru normal winter conditions, but realized că nu aveam heating backup și că food would start to spoil fast, fără refrigeration. Povestește ea. Began să understand de ce Ion stored atât de multă non-perishable food. La ora 10. 0 Quantity de snow care accumulate deja made roads complete impassable. Village snow removal equipment. A single small truck cu plow attachment remained stuck in mayor's yard because driver nu putea reach it through accumulated snow. Nu existed contingency plans pentru such extreme conditions. Primul emergency call pentru help a fost făcut de family Rusu când heating system din casa lor failed completely și nu could restart it in increasingly cold conditions. Tried to walk la Ion's house pentru help, remembers Vasile Rusu, but couldn't make it through snow care era already knee-deep și blowing so hard că couldn't see more than meter ahead. Ion, monitoring situation din comfort din properly heated house, could see through windows că neighbors erau beginning to struggle cu basic survival needs. However, decisions help required careful planning given că opening house la multiple people would strain resources și potentially compromise systems care
erau working perfectly pentru one person. Most difficult part, admits Ion, era să decide când și cum să offer help fără compromising own security. Knew că if let too many people enter house immediately, could overwhelm systems și end up cu everyone in danger, instead de maintaining safe bays pentru gradual rescue operations. First rescue operation occurred when Ion saw Gheorghe Ionescu attempting to make fire outside casa sa din wet wood care wouldn't burn properly in wind conditions. Couldn't let neighbor freeze, explains Ion. So put on alpine gear. She made way through storms to bring him some dry wood. She showed him better technique pentru building fire in severe weather. Afternoon. Power failure la water pumping station left villagers fără running water, making situation significantly worse. Most houses relied pe electric pumps pentru well water, și without power. People had no access la fresh water except pentru melting snow in containers. Difficult task când heating systems were failing. Ion's house, cu multiple independent water sources și heating systems, remained completely functional. All systems worked exactly CA designed, reports Ion Q satisfaction. Solar panels Q battery backup provided sufficient electricity, wood heating system maintained comfortable temperature, și water reserves were more than adequate. By evening, severity din situation became clear la everyone in village. Several families found themselves in houses that were becoming dangerously cold, with no reliable heating, limited food supplies, și no way to contact outside help. Snow accumulation was already over 1 meter, și weather forecasts that could be received on battery radios predicted continued severe conditions pentru days. First group din desperate neighbors arrived la Ion's door around 6:00 p.m. Family. Ionescu with 3 children, all severely cold, she frightened. Ion made decisions to allow them interior, but established strict rules about resource conservation și cooperation cu his management din situation. When let Ionescu family inside, explains Ion, realized că would need to establish protocols pentru managing resources și maintaining order dacă more people needed shelter. House was designed pentru extensive occupation, but required careful management to ensure everyone's survival. Emergency accommodations in subsol proved adequate pentru family din 4, și Ion's food reserves were sufficient to provide hot meals și warm beverages that restored groups' spirits considerably. Ionescu family was amazed by level de preparation și comfort că Ion maintained chiar in severe storm conditions. Never realized how thoroughly Ion prepared până when became dependent pe his systems pentru survival, admits Gheorghe Ionescu. Everything functioned perfectly: heating, lighting, food preparation, chiar entertainment pentru children. House was comfortable refuge in conditions that were becoming life-threatening. Late evening brought more desperate knocking la door. Maria Florescu și elderly neighbor Ion Mihai both needed shelter că their heating systems failed și houses became uninhabitable. Ion made calculation că could accommodate additional people, but would need to implement strict resource management to ensure everyone's survival pentru what appeared to be extended emergency period. By midnight December 21st, Ion's house sheltered 8 people instead of 1, but all systems continued to function properly. Everyone was warm, fed, she safe in increasingly severe conditions outside. First 24 hours din blizzard proved că Ion's excessive preparation had been not just warranted, but essential pentru survival din his entire immediate community. Găfărăr, paragraful 5, zilele 2-3, escalarea crizei și salvările dramatice. 1. 00 cuvinte. Pe 22 decembrie, în cea de-a doua zi a viscolului, condițiile din afara casei lui Ion au devenit cu adevărat apocaliptice. Stratul de zăpadă ajunsese la aproape 2 metri, iar vântul ajunsese la viteze de peste 100 km/h, creând troiene care îngropau complet case întregi. Din fereastra casei sale, Ion putea vedea că întregul sat dispăruse sub un ocean alb de zăpadă care continua să se ridice. Temperatura exterior scăzuse la 20 gradi,
cea mai scăzută temperatură înregistrată vreodată în zona Gura Humorului în ultimii 50 de ani. În casa lui Ion, care adăpostea acum 8 persoane, temperatura se menținea perfect la 25 de Celsius, datorită sistemelor multiple de încălzire care funcționau în tandem pentru a asigura confort complet în ciuda condițiilor extreme din exterior. Partea cea mai tulburătoare, povestește Ion, era că, through storm noise, puteam auzi sounds de distress din alte părți ale satului. People crying pentru help, dogs barking în panic și chiar sounds care suggested că structures erau collapsing under snow weight. Primul emergency major din a doua zi a fost când Ion heard frantic radio calls pe emergency frequency din family moldovan care trăia la opposite end din village. Casa lor was collapsing under snow weight și erau trapped inside cu 3 children, including newborn baby, wood and heat sau adequate food pentru survival. Rescue mission in such conditions required careful planning și specialized equipment. Ion prepared alpine rescue gear he had stored specifically pentru such emergencies. Snowshoes, climbing ropes, emergency shelter materials, first aid supplies, și high-energy food care could sustain rescue team in extreme conditions pentru extended period. Most challenging aspect, explains Ion, era că rescue route required navigating through snow care era waist deep chiar cu snowshoes, in conditions where visibility era basically zero și risk de getting lost era very high chiar pentru experienced person. Decizia de a efectua rescue operation cu suport din bărbații care already erau în casa sa a fost difficult one. Leave house meant exposing multiple people la risk, but leaving Moldovan family la die era not acceptable option. Ion organized rescue team cu Gheorghe Ionescu și Vasile Rusu, while keeping women și children safe in house. Journey la Moldovan house took over 3 hours pentru distance că normally would require 15 minutes. Rescue team had to break trail through deep snow, navigate by compass when landmarks erau complet hidden și take frequent shelter breaks să prevent hipothermia și exhaustion. When reached Moldovan house, describe Gheorghe Ionescu, realized the situation era much worse than expected. Roof was sagging dangerously under snow weight, și family era huddled in single room cu baby, trying to keep warm cu inadequate heating systems. Emergency evacuation required multiple trips to transport family și essential belongings back la Ion's house prin increasingly dangerous conditions. Baby avea signs de mild hypothermia și needed immediate warming și medical attention că Ion could provide cu first aid supplies in his well-equipped house. Return journey was even more dangerous as storm intensity increased. She members in group were carrying heavy packs și guiding family cu small children through treacherous conditions. Ion's experience in alpine rescue was essential pentru maintaining group safety și moral during extremely difficult evacuation. Most frightening moment, recounts Vasile Rusu, era when lost visual contact cu house din Ion pentru almost hour because storm was so intense că couldn't see marking poles că Ion had placed around property. Without Ion's navigation skills, she emergency shelter setup could have died din exposure. By evening din December 22nd, Ion's house sheltered 13 people, original 8 plus 5 member Moldovan family, including infant. Space was becoming limited, but house systems continued to function adequately pentru larger group cu careful resource management și cooperation din all occupants. Food preparation required more organization, but Ion's extensive food stores provided adequate nutrition pentru everyone. Preparation de hot meals into kitchen designed pentru efficiency allowed feeding large group without straining resources, unui compromising food security pentru remaining days din emergency. Pe December 23rd, third day din blizzard, another emergency arose when radio communications received distress call din school building, where teacher Maria Dumitrescu și maintenance worker were trapped with minimal heating și limited food supplies. Building was sturdy enough to withstand snow loads, but occupants needed food și better heating to survive remaining days din storm. Supply mission la school required different approach than evacuation. Ion organized expeditions to deliver food, heating supplies, she improved communication equipment so people care could shelter into place, but needed additional resources pentru survival.
Mission was less risky than full evacuation but still required careful planning. She specialized equipment. School building supply mission, explains Ion, allowed us to extend our help la additional people in village without overpopulating house beyond safe capacity. Could provide essential supplies pentru survival for bringing everyone into single location. Expedition team discovered that 3 other families had taken refuge in school building, making total to 7 people care needed supply support pentru survival. Ion calculated that could spare enough food she heating fuel pentru supporting additional group if they remained in school. She managed resources carefully. Most rewarding aspect in these rescue operations, reflects Ion, era seeing how community came together under extreme conditions. People care had ridiculed preparation efforts erau now completely dependent be those same systems pentru survival. Everyone worked cooperatively to ensure group survival. By end din 3rd day, Ion's house continued to provide safe refuge pentru 13 people, while additional 7 villagers were surviving in school building cu supplies she support provided by his rescue operations. Communication systems allowed coordination between locations she monitoring din conditions throughout village. Storm showed no signs de abating. Weather reports could be received per radio indicated severe conditions would continue pentru at least 4 more days. Ion's calculations showed with careful management, resources were adequate to sustain all 20 people fire remaining duration in emergency, but would require strict conservation measures. She continued cooperation in everyone involved. 3 days into storm, summarizes Ion, realized excessive preparation had not been excessive at all. In fact, preparation levels were exactly what was needed to ensure survival not just pentru myself, but pentru significant portion din entire village community care had become dependent pe my systems pentru basic survival in unprecedented natural disaster. Shakruam, paragraful 6, zilele 4-5, testarea limitelor și demonstrația sistemelor, 100 cuvinte. Pe 24 decembrie, în a 4-a zi a viscolului devastator, casa lui Ion devenise centrul de comandă pentru supraviețuirea întregii comunități din gura humorului. Cu 13 persoane adăpostite în casa sa și alte 7 susținute în clădirea școlii, Ion se confrunta cu cea mai mare provocare a sistemelor sale atât de meticuloasă pregătite. Era momentul adevărului pentru toate investițiile și planificarea pe care vecinii o consideraseră exagerată. Consumul de combustibil pentru încălzire crescuse semnificativ cu numărul mare de persoane din casă, dar sistemele multiple de heating ale lui Ion demonstrau exact flexibility pentru care fuseseră proiectate. Wood burning system was primary heat source pentru common areas. Electric backup maintained temperature in sleeping areas. Și propane system provided cooking fuel without straining other systems, explică Ion cu satisfacție despre functionality designului său. Water consumption avea devenit o provocare serioasă cu 13 persoane, folosind facilities designed primarily pentru una. However, Ion's multiple water storage systems și careful conservation measures asigurară că needs erau met fără compromising long-term security. Rainwater collection din snow melting provided additional water sources that helped supplement stored reserves. Most challenging aspect, admits Ion, era managing bathroom facilities și maintaining sanitary conditions pentru large group in confined space pentru extended period. Had to implement strict schedules și conservation measures to ensure that systems remained functional și healthy. Feeding 13 people required careful meal planning și efficient use din extensive food stores. Ion's subsoil kitchen proved invaluable pentru preparing large quantities de hot meals that provided both nutrition și moral boost pentru group dealing cu stressful emergency conditions. Variety in stored foods allowed nutritious și appealing meals chiar in crisis situation. Christmas Eve in emergency conditions brought unique challenges și opportunities pentru building community spirit. Despite circumstances, group decided to observe holiday cu shared meal și simple celebration care helped maintain psychological well-being during extended crisis. Ion provided extra food supplies for special Christmas dinner that lifted everyone's spirits considerably. Christmas celebration in shelter conditions.
observes Maria Florescu, was one din most meaningful că ever experienced. Despite extreme danger outside și crowded conditions inside, felt genuine gratitude pentru safety și care că Ion provided, was powerful reminder de what really matters in life. Pe December 25th, fifth day din blizzard, storm intensity reached peak levels cu wind speeds exceeding 120 km/h și snow accumulation approaching 3 meters. Outside conditions erau absolutely lethal for any unprotected person, dar Ion's house remained completely secure și comfortable refuge pentru all occupants. Communication cu outside world remained limited la radio contacts cu emergency services că could occasionally reach through atmospheric interference. Reports indicated că entire Suceava region was similarly affected, cu hundreds de communities completely isolated și multiple fatalities reported in areas care lacked adequate shelter și preparation. Ion's radio monitoring revealed că government emergency services erau completely overwhelmed și unable to provide assistance la isolated communities for duration din storm. Knew că his community was completely dependent pe propria resources pentru survival, making his preparation efforts literally difference between life și death pentru many neighbors. Radio reports, recounts Ion, confirmed că decisions to prepare extensively had been correct. Many communities in region were experiencing casualties și severe hardships because lacked adequate preparation pentru such extreme conditions. Our situation was difficult but manageable, specifically because had planned pentru worst-case scenarios. Food distribution la school building required another dangerous expedition prin conditions that were becoming increasingly treacherous. Ion organized supply mission cu volunteers din his house care were willing to risk journey pentru helping others in need. Mission required specialized safety equipment și careful timing to minimize exposure la deadly outdoor conditions. Supply expedition discovered that conditions in school building were deteriorating rapidly. Heating system was struggling to maintain adequate temperature pentru 7 occupants. Și moral was declining as people became increasingly anxious about duration din emergency și likelihood de rescue din outside sources. Pe 24 decembrie, în a 4-a zi a viscolului devastator, casa lui Ion devenise centrul de comandă pentru supraviețuirea întregii comunități din Gura Humorului. Cu 13 persoane adăpostite în casa sa și alte 7 susținute în clădirea școlii, Ion se confruntă cu cea mai mare provocare a sistemelor sale, atât de meticuloasă pregătite. Era momentul adevărului pentru toate investițiile și planificarea pe care vecinii o consideraseră exagerată. Consumul de combustibil pentru încălzire crescuse semnificativ cu numărul mare de persoane din casă, dar sistemele multiple de heating ale lui Ion demonstrau exact flexibilitatea pentru care fuseseră proiectate. Sistemul de ardere pe lemne era sursa principală de căldură pentru zonele comune. Backup-ul electric menținea temperatura în zonele de dormit, iar sistemul cu propan furniza combustibil pentru gătit fără să supra-solicite celelalte sisteme, explică Ion cu satisfacție despre funcționalitatea designului său. Consumul de apă devenise o provocare serioasă cu 13 persoane, folosind facilități proiectate în primul rând pentru una singură. Cu toate acestea, sistemele multiple de stocare a apei ale lui Ion și măsurile atente de conservare au asigurat că nevoile erau satisfăcute fără a compromite securitatea pe termen lung. Colectarea apei de ploaie din zăpadă topită a furnizat surse suplimentare de apă care au ajutat la completarea rezervelor stocate. Aspectul cel mai provocator, recunoaște Ion, era gestionarea instalațiilor sanitare și menținerea condițiilor igienice pentru un grup mare, într-un spațiu închis, pentru o perioadă extinsă. A trebuit să implementez programe stricte și măsuri de conservare pentru a mă asigura că sistemele rămâneau funcționale și sănătoase. Hrănirea a 13 persoane necesita planificarea atentă a meselor și folosirea eficientă a rezervelor extinse de hrană. Bucătăria din subsol a lui Ion s-a dovedit neprețuită pentru prepararea unor cantități mari de mese calde care ofereau atât nutriție, cât și o îmbunătățire a moralului pentru grupul care se confrunta cu condiții de urgență stresante. Varietatea alimentelor stocate a permis mese nutritive și atractive chiar și în situații de criză.
Ajunul Crăciunului în condiții de urgență a adus provocări și oportunități unice pentru construirea spiritului comunitar. În ciuda circumstanțelor, grupul a decis să observe sărbătoarea cu o masă comună și o celebrare simplă care a ajutat la menținerea bunăstării psihologice în timpul crizei extinse. Ion a furnizat provizii suplimentare de hrană pentru cina specială de Crăciun care a ridicat considerabil spiritele tuturor. Celebrarea Crăciunului în condiții de adăpost, observă Maria Florescu, a fost una dintre cele mai semnificative pe care le-am experimentat vreodată. În ciuda pericolului extrem din exterior și a condițiilor aglomerate din interior, am simțit o recunoștință genuină pentru siguranța și grija pe care Ion le-a oferit. A fost o reamintire puternică despre ce contează cu adevărat în viață. Pe 25 decembrie, în a 5-a zi a viscolului, intensitatea furtunii a atins niveluri maxime cu vitezele vântului depășind 120 km/h și acumularea de zăpadă apropiindu-se de 3 metri. Condițiile din exterior erau absolut letale pentru orice persoană neprotejată, dar casa lui Ion rămânea un refugiu complet sigur și confortabil pentru toți ocupanții. Comunicarea cu lumea exterioară rămânea limitată la contactele radio cu serviciile de urgență, care puteau fi atinse ocazional prin interferențe atmosferice. Rapoartele indicau că întreaga regiune Suceava era afectată în mod similar, cu sute de comunități complet izolate și multiple decese raportate în zone care nu aveau adăpost și pregătire adecvate. Monitorizarea radio a lui Ion a revelat că serviciile guvernamentale de urgență erau complet copleșite și incapabile să furnizeze asistență comunităților izolate pe durata furtunii. Știa că comunitatea sa era complet dependentă de propriile resurse pentru supraviețuire, făcând eforturile sale de pregătire literal diferența între viață și moarte pentru mulți vecini. Rapoartele radio, relatează Ion, au confirmat că decizia de a se pregăti extensiv fusese corectă. Multe comunități din regiune experimentau victime și greutăți severe, pentru că lipseau pregătirea adecvată pentru condiții atât de extreme. Situația noastră era dificilă, dar gestionabilă în mod specific, pentru că am planificat pentru scenariile din cele mai grave cazuri. Distribuirea hranei la clădirea școlii a necesitat o altă expediție periculoasă, prin condiții care deveneau din ce în ce mai perfide. Ion a organizat o misiune de aprovizionare cu voluntari din casa sa, care erau dispuși să riște călătoria pentru a ajuta pe alții în nevoie. Misiunea a necesitat echipament de siguranță specializat și cronometrare atentă pentru a minimiza expunerea la condițiile mortale din exterior. Expediția de aprovizionare a descoperit că condițiile din clădirea școlii se deteriorau rapid. Sistemul de încălzire se lupta să mențină o temperatură adecvată pentru 7 ocupanți, iar moralul scădea pe măsură ce oamenii deveneau din ce în ce mai anxioși despre durata urgenței și probabilitatea salvării din surse externe. Ion a luat decizia să reloce cele mai vulnerabile persoane din clădirea școlii în casa sa, în ciuda faptului că aceasta ar fi adus numărul total de persoane adăpostite la 18. Am calculat că sistemele mele puteau susține numărul mai mare pentru câteva zile rămase ale furtunii, iar alternativa era să risc ca oamenii să moară de frig în clădire, explică el. Operațiunea de evacuare finală din școală s-a desfășurat în condiții aproape imposibile. Echipa de salvare a trebuit să navigheze prin zăpadă de aproape 3 metri înălțime, luptându-se împotriva vânturilor uraganoase, care făceau vizibilitatea să fie aproape zero. Evacuarea celor mai vulnerabile, o femeie vârstnică și 2 copii mici, a necesitat transportul pe targă improvizată prin condiții care ar fi fost letale pentru persoane neprotejate. Seara zilei de 25 decembrie, casa lui Ion adăpostea 18 persoane, aproape o cincime din populația întregului sat. În ciuda aglomerării, toate sistemele continuau să funcționeze. Temperatura se menținea confortabil, iar toată lumea era hrănită, hidratată și în siguranță. Era o demonstrație extraordinară a valorii pregătirii metodice și a gândirii pe termen lung. În acea seară de Crăciun, reflectează Ion, am realizat că casa dublă pe care o construisem nu fusese deloc exagerată. De fapt,
se dovedise să fie exact ceea ce comunitatea avea nevoie pentru a supraviețui celei mai grave situații de urgență din istoria sa. Fiecare sistem redundant, fiecare rezervă exagerată, fiecare pregătire paranoică se dovedise esențială pentru salvarea vieților. Calculele pentru ultimele zile ale furtunii arătau că resursele erau suficiente pentru a susține toate 18 persoane, dar necesitau gestionare atentă și cooperarea continuă a tuturor. Ion stabilise un program strict de conservare și distribuție care asigura că toată lumea avea ce avea nevoie fără a risca epuizarea proviziilor înainte de sfârșitul emergenției. Paragraful 7. Zilele 6-7. Sfârșitul furtunii și primele salvări. 1. Vure cuvinte. Pe 26 decembrie, în a 6-a zi a viscolului care devastase Gura Humorului, Ion Popescu a observat primele semne că intensitatea furtunii începea să scadă. Vântul, care bătuse cu furie aproape o săptămână întreagă, începea să slăbească de la 120 km/h la aproximativ 80 km/h, iar zăpada care cădea devenise mai puțin densă. Pentru prima dată în 6 zile, Ion putea vedea prin fereastră mai departe de câțiva metri. Casa sa, care adăpostea acum 18 persoane, funcționa încă perfect în ciuda solicitării intense. Toate sistemele demonstrau exact reliability-ul pentru care fuseseră proiectate. Observă Ion cu mândrie. După 6 zile de folosire intensivă, încălzirea era încă consistentă, apa era abundentă, iar proviziile de hrană erau suficiente pentru cel puțin alte 2 săptămâni, dacă ar fi fost necesar. Prima activitate majoră a fost evaluarea condițiilor din afara casei. Ion, echipat cu gearul său de munte din Austria, a făcut prima sa ieșire reală din casă de la începutul furtunii, pentru a evalua damage-ul și pentru a planifica primele operațiuni de salvare pentru restul satului. Ceea ce a găsit în exterior l-a șocat chiar și pe el, care se pregătise pentru conditions extreme. Stratul de zăpadă era între 3, 5 și 4 metri înălțime în majoritatea zonelor, cu troiene care ajungeau la aproape 6 metri în unele locuri. Multe case din sat erau complet îngropate, cu doar coșurile și parțial acoperișurile vizibile deasupra suprafeței zăpezii. Era un peisaj apocaliptic care arăta ca o lume complet diferită de satul pe care îl cunoscuse toată viața. Most shocking discovery, povestește Ion, era că 3 houses din village collapsed complet under snow weight. Fortunately, evacuated all occupants din acele case în early days ale stormului, dar realized că fără rescue operations, multiple people would have died in those structural failures. Prima sa misiune după evaluarea inițială a fost să establish communication route către other parts ale village-ului pentru a determina câți survivors mai erau și care needed immediate assistance. Using GPS și compas, a creat marked trail prin snow că allowed safe navigation între his house și other points in community. Radio communication cu outside world began to improve ca atmospheric conditions improved. First contacts cu regional emergency services revealed că entire Suceava area experienced similar devastation, cu hundreds of people missing, multiple communities completely isolated, și major infrastructure damage throughout region. Government rescue operations erau organized, but would take days sau chiar weeks to reach remote communities like Gura Humorului. When contacted emergency services, recounts Ion, told them că had 18 survivors in good condition și că could provide shelter și care pentru additional people dacă rescue operations could bring them la my location. House systems could support până la 25 people pentru another week dacă necessary. Pe 27 decembrie, 7th și final day ale stormului principal, weather conditions improved enough să permită organized search și rescue operations throughout village. Ion organized teams din able-bodied men din his house to conduct systematic searches pentru other survivors care might be trapped in damaged buildings sau struggling in inadequate shelters. Prima major discovery a fost family Dumitrescu, care survived in partially collapsed house for entire week cu minimal food și no heat. Tată, mother,
și teenage soni erau all suffering din mild hypothermia și malnutrition, dar erau stable enough pentru evacuation la Ion's house după medical evaluation și warming treatment. Rescue din Dumitrescu family describes Gheorghe Ionescu, care participated in operation, required digging through over 2 meters de snow să reach door că was completely buried. Family was huddled in single room cu whatever blankets could find, burning furniture pentru heat, și eating whatever canned food remained in their storage. Al doilea major rescue operation involved reaching elderly couple Moldovan, care lived in opposite end din village și care had not been heard din throughout entire storm period. When rescue team reached location, discovered că couple's house was partially collapsed, but că they had survived in cellar cu adequate warmth din coal stove și sufficient canned food pentru survival. Elderly couple Moldovan, observes Ion, actually had better survival setup than most younger people in village. Understood value de preparation, she had traditional survival skills că served them well in emergency. Were in good condition, she chose to remain in own home rather than relocate la my house. By evening, din December 27th, active phase din storm was ending, și Ion could begin comprehensive assessment de community status. His tracking indicated că approximately 32 people resided in Gura Humorului before storm, și through rescue operations și shelter management accounted pentru 29 survivors in stable condition. 3 fatalities occurred in 2 families care unable to be reached in time for rescue or assistance. Communication cu regional authorities established că Ion's house would serve ca primary shelter și coordination point pentru government rescue operations când they could reach area in coming days. His preparation și management din crisis had created only safe base pentru official emergency response in entire community. Most gratifying aspect, reflects Ion, era că systems și preparation că community had ridiculed proved not only adequate but actually superior to anything the government emergency services could have provided. House was better equipped pentru managing extended emergency than most official emergency shelters. Assessment the resource consumption during 7-day emergency showed that Ion's preparation had been calculated almost perfectly. Food stores were approximately 40% depleted. Fuel supplies were around 50% consumed. She water reserves maintained adequate levels throughout crisis. Could have sustained current group pentru another full week, sau smaller group pentru several additional weeks. Final day din storm brought news via radio that government rescue operations would begin reaching isolated communities within 48-72 hours, weather permitting. Ion began preparation pentru transitioning din emergency shelter operations la community recovery și rebuilding phase, ce would follow. 7 days după starting din worst storm in local recorded history, summarizes Ion, community had not only survived but actually maintained good health și spirits throughout crisis. Preparation care had been dismissed ca excessive, proved to be difference between life și death pentru majority din village population. Storm officially ended by evening, din December 27th, cu clear skies și calm conditions pentru first time in 1 week. Ion's house remained warm, well-supplied safe haven pentru survivors, care could now begin to plan pentru recovery și rebuilding din devastation ce surrounded them. Excessive preparation had proven to be precisely adequate pentru community survival in unprecedented natural disaster. Paragraful 8. Recunoașterea și schimbarea percepției. 1.0 cuvinte. Pe 28 decembrie 2023, în prima zi de calm după cea mai devastatoare furtună din istoria recentă a Bucovinei, Ion Popescu a ieșit din casa sa pentru a surveiui damage-ul și pentru a coordona primele efforts de recovery pentru community. Ceea ce găsea în exterior era un peisaj complet transformat, care părea să partea unei lumi diferite. Un sat întreg îngropat sub metri de zăpadă, cu numai parțial visible rooftops și chimneys, marcând unde once stood familiar houses și buildings. Prima sa action a fost să create marked pathways prin snow pentru safe movement între his house și other critical locations in village.
Using mountaineering experience și specialized equipment, he established routes that could be followed safely de rescue teams și survivors care needed to move between locations pentru various recovery activities. Most emotional moment, povestește Ion, was când community members care had ridiculed my preparation efforts came to personally thank me pentru saving their lives. People care called me Ion Dublu și care laughed like my excessive house were now calling me village hero și admitting că had been completely wrong in their assessment. Gheorghe Ionescu, primul vecin care luase în derâdere pregătirile lui Ion, a oferit cea mai emoționantă declarație de recunoștință. Ion nu era nebun sau paranoiac, era wise și prepared într-un way că none de rest din noi understood. Fără house-ul lui și systems-urile lui, family me would have died in first days din storm. Îi datorez literally lives din copiii mei. Maria Florescu, proprietara storului care often made jokes despre stocurile mari din casa lui Ion, a admis cu sinceritate. Am fost full să mă râd de preparation lui Ion. Când my store lost power și heating, realized că had no backup plans sau emergency supplies. Ion's planning și provisionurile salvaged nu doar pe mine, but helped the entire community survive disaster, că none din noi anticipated. Major Vasile Rusu, care initial dismissed weather warnings de la Ion ca paranoid rambling, made public apology și announcement că village would permanently change its emergency preparedness policies based pe lessons learned din experience. Ion Popescu demonstrated level de preparation și community leadership că our local government failed to provide. Going forward, we'll establish emergency protocols și will encourage all residents to maintain adequate preparation pentru extreme weather events. Primele government rescue teams au sosit pe 29 decembrie, folosind helicopters și specialized snow vehicles to reach community care remained largely inaccessible prin normal transportation methods. Rescue coordinators erau impressed de condition în care found survivors și de level de organization că Ion maintained throughout crisis period. When government rescue teams arrived, reports Coordination Officer Lieutenant Marin Georgescu, expected să găsim typical disaster situation cu multiple casualties, inadequate shelter și desperate need pentru immediate evacuation. Instead, găsit well-organized community cu healthy survivors care were actually assisting in rescue coordination pentru other communities in region. Government assessment team documented Ion's house și emergency management as exceptional example de civilian disaster preparedness că could serve ca model pentru other communities in disaster-prone regions. House systems, resource management și community coordination were studied și photographed pentru inclusion in official emergency preparedness guidelines. Professional evaluation de disaster response effectiveness showed că Ion's individual preparation efforts achieved better survival outcomes pentru his community than government emergency services achieved in similarly affected communities elsewhere in region. Zero fatalities in households care had access la Ion's shelter, compared to multiple deaths in communities care relied solely on official emergency response. Ion Popescu's preparation și response concluded government disaster analysis, represented gold standard pentru civilian disaster preparedness, house design, resource planning și emergency management protocols exceeded professional emergency management standards și should be studied pentru implementation in other vulnerable communities. National media attention focused on Ion's story as exemplar de value din individual preparedness și community self-reliance in extreme emergency situations. Television interviews și newspaper articles presented him ca example de practical wisdom și responsible citizenship că other people should emulate pentru their own security și community welfare. Romanian television documentary team produced special program despre Ion's story called Omul care s-a pregătit pentru apocalipsă, The Man Who Prepared pentru Apocalypse, care aired nationally, she brought attention la importance de civilian disaster preparedness in rural communities. Program won several journalism awards
she became educational resource used in schools și emergency preparedness training. International attention came in European Union disaster management agencies care studied Ion's approach, case study an effective individual disaster preparedness. His methods were documented și shared cu disaster management professionals in other EU countries care faced similar climate-related emergency risks. Most rewarding aspect din recognition, observes Ion, wasn't personal attention sau praise, but das community learned value de preparation. She began to take responsibility pentru their own emergency preparedness. Goal was never to be hero, but to be ready pentru whatever nature might bring. Community response included establishment the New Village Emergency Preparedness Committee, cu Ion ca chairman, development the Community Resource Sharing Agreements pentru Future Emergencies, și implementation the improved building codes care required better structural resilience pentru extreme weather conditions. Economic impact was also significant pentru Ion personally. Government compensation pentru his shelter și resource sharing during emergency, insurance settlements și new construction contracts pentru helping others improve their emergency preparedness provided financial benefits that helped offset costs in his original extensive preparation efforts. Business opportunities, notes Ion, included consulting pentru other communities care wanted to improve their disaster preparedness, construction contracts pentru building emergency shelters, similar la my design, și even development the emergency preparedness training programs pentru local government agencies. Recognition from Austrian și German emergency management organizations acknowledged Ion's application the Alpine emergency preparedness techniques in Romanian context. Invitations to speak at international disaster preparedness conferences provided platforms for sharing his experience to broader audience the emergency management professionals. Ultimate vindication, reflects Ion, was seeing que preparation efforts care were dismissed que excessive paranoia proved to be exactly what was needed to ensure community survival in unprecedented natural disaster. Ion Dublu had become just Ion, the man care saved his village prin being ready pentru worst că nature could throw at them. In December 2024, one year după Great Storm, Village, din Gura Humorului, dedicated monument la Ion's contribution la community survival, cu inscription căread la Ion Popescu, whose wisdom și preparation saved lives when nature showed its fury. A reminder că being prepared is to no folly but wisdom. Community transformation din ridiculous la respect și gratitude represented profound validation de value din individual responsibility, careful planning și practical preparation pentru uncertain future. Ion's story became permanent part de local folklore și continuing inspiration pentru generations de community members care would face their own challenges in years to come. Paragraful 9. Transformarea comunității și noile standarde. 1.0 cuvinte. În lunile care au urmat după marea furtună din decembrie 2023, Comuna Gura Humorului s-a transformat radical din punct de vedere al pregătirii pentru situații de urgență și al percepției asupra planificării pe termen lung. Ion Popescu, fostul Ion Dublu, care fusese batjocorit pentru pregătirile sale exagerate, devenise acum consilierul principal al comunității pentru managementul de criză și pregătirea pentru dezastre naturale. Prima schimbare majoră a fost adoptarea unor noi reglementări de construcție la nivel comunal, care impuneau standarde mult mai stricte pentru rezistența caselor la condițiile extreme de iarnă. Consiliul local, sub influența directoratului lui Ion, a stabilit că toate construcțiile noi trebuiau să includă sisteme redundante de încălzire, izolație îmbunătățită și capacity de stocare pentru aprovizionarea de urgență pentru cel puțin 2 săptămâni. Realizând că weather patterns se schimbau și că extreme events deveneau mai common, explică primarul Vasile Rusu. Am decided că entire community needed să adopte preparation standards care proven successful pentru Ion. Nu mai puteam să ne bazăm pe Government Emergency Services să ne rescue din every crisis. Proiectul cel mai ambițios a fost construirea unui
Community Emergency Center, bazat pe designul casei lui Ion, dar la scară mai mare. Centrul, finanțat prin Federal Disaster Relief Funds și EU Emergency Preparedness Grants, putea adăposti până la 50 de persoane, pentru până la o lună, în conditions de emergency extreme. Ion servea ca principal consultant pentru design și construction de această facilitate. Community Emergency Center included toate features care prove essential în casa lui Ion: multiple heating systems, independent power generation, extensive food și water storage, comprehensive communication equipment și chiar medical facility pentru emergency healthcare. Era effectively scaled-up version din Ion's individual preparedness approach aplicat la community level. Building Community Emergency Center, observes Ion, allowed to share experience și expertise cu entire community rather than having to rely pe single individual preparation. Approach distributed emergency preparedness responsibility among all community members while maintaining higher standard de readiness pentru extreme events. Educational programs were established pentru teaching all community members basic emergency preparedness skills care Ion had acquired prin years din alpine experience și study din disaster management techniques. Monthly training sessions covered topics ca emergency food storage, alternative heating methods, basic medical care și communication procedures during infrastructure failures. Women in community organized special interest groups pentru learning food preservation techniques, emergency cooking methods și healthcare skills care proved essential during extended emergency situations. Maria Florescu became certified in emergency management. She served ca secondary coordinator pentru community preparedness activities. Women's participation, notes Maria, was crucial pentru successful community preparedness because women often manage household resources și daily survival needs can become critical in emergency situations. Learning proper food storage, medical care și resource management was essential pentru entire community security. Economic development followed ca community became known regionally pentru its exemplary emergency preparedness standards. Other communities in disaster-prone areas contracted cu Ion și cu local expertise pentru consultation pe improving their own emergency readiness. Tourism-based via disaster preparedness education brought visitors care wanted to learn din gura humorului experience. Insurance companies began offering reduced rates pentru property coverage in gura humorului because din dramatically improved community resilience și reduced risk de major losses in future extreme weather events. Communities demonstrated ability to manage extreme emergencies, successfully made it attractive location pentru business investment și residential development. Ion personally provided consultation services pentru dozens de other communities throughout Romania și neighboring countries. His expertise in individual și community disaster preparedness became sought-after specialty care generated significant income while spreading valuable knowledge despre practical emergency management techniques. Consulting work, explains Ion, allowed to help many other communities improve their disaster preparedness, while validating că approach developed in gura humorului was applicable in various geographic și cultural contexts, could adapt basic principles pentru different local conditions și resources. Regional government adopted gura humorului preparedness standards key model pentru other rural communities in Suceava County și eventually throughout northeastern Romania. Funding programs were established to assist communities in implementing similar emergency preparedness improvements based pe lessons learned din Ion's experience și community transformation. National recognition came when Romanian Ministry of Internal Affairs designated Gura Humorului ca pilot community pentru new national emergency preparedness initiatives. Community became testing ground pentru new disaster response technologies și training programs care would eventually be implemented in other vulnerable communities nationwide. International recognition followed when European Union included Gura Humorului in showcase examples de successful community disaster risk reduction. Community was featured in EU publications despre climate change adaptation
și served ca site pentru international training programs în rural disaster preparedness. Most satisfying aspect din community transformation, reflects Ion, era seeing că approach based pe individual responsibility și practical preparation became foundation pentru community-wide culture de preparedness. Everyone in community now understood value de being ready pentru whatever challenges nature might present. Social changes included development to stronger community bonds și mutual support networks care existed beyond just emergency preparedness. Experience the working together pentru survival had created lasting relationships și improved community cooperation pentru all aspects de local governance și development. Annual commemoration din December, Storm became community celebration de resilience și preparedness rather than memorial pentru tragedy. Event included demonstrations de emergency preparedness techniques, training sessions pentru visitors și recognition de community members care maintained highest standards de individual și family emergency readiness. Children in community grew up understanding importance de preparation și self-reliance ca fundamental life skills rather than unusual or excessive behavior. Schools incorporated emergency preparedness education in standard curriculum, ensuring că next generation would maintain high standards de readiness pentru future challenges. Community transformation, summarizes Mayor Vasile Rusu, demonstrated că lessons learned din extreme adversity could become foundation pentru stronger, more resilient community that was better prepared pentru any future challenges. Ion's individual preparation effort became catalyst pentru community-wide improvement that benefited everyone. By end din first year după Great Storm, Gura Humorului had evolved din typical rural community cu minimal disaster preparedness în model community pentru emergency readiness, care attracted national și international attention. Ion's excessive preparation had become new standard pentru responsible community development în age de increasing climate uncertainty. Paragraful 10. Moștenirea și lecțiile pentru viitor. 1. Zeduzere cuvinte. La 2 ani după marea furtună care transformase Gura Humorului și care aduse recunoașterea internațională pentru Ion Popescu, impactul acestei povești extraordinare continuă să se răspândească mult dincolo de granițele micii comunități din Suceava. Ceea ce începuse ca batjocura unui singur om paranoiac devenise un model de resilience și preparedness care influența politicile de emergency management în toată Europa de Est. Ion, acum în vârstă de 57 de ani, devenise o figură respectată la nivel național și internațional în domeniul preparedness pentru dezastre civile. Calea sa de la Ion dublu, ținta râsului satului, la expert recunoscut în managementul de criză, demonstrates puterea vindication prin results și valoarea practică a înțelepciunii pe termen lung față de conformitatea pe termen scurt. Most important lesson, reflectează Ion, nu era despre building techniques sau storage methods, ci despre courage să urmezi propria judgment, even when everyone around te considers că you're wrong. Sometimes being different, this nu înseamnă being crazy. Sometimes înseamnă being prepared pentru realities că others refuse să acknowledge. Casa sa originală a devenit landmark național și destinație educațională pentru profesioniștii în emergency management, official government și civilian care wanted to learn practical disaster preparedness techniques. Tours ale property erau offered regular și included hands-on training in survival techniques, care proven essential during December 2023 emergency. Educational impact extended international prin partnership cu universities din Austria, Germania și țările de jos, care included Ion's case study în curricula pentru emergency management și disaster preparedness programs. Students din aceste programs made field trips la Gura Humorului să study practical application the theoretical disaster preparedness principles. Student visitors, observes Ion, often surprised to learn că effective disaster preparedness nu este primarily despre expensive technology sau complex systems, but despre practical planning, resource management și community cooperation.
Most important preparations sunt actually quite simple și affordable for anyone care takes responsibility seriously. Economic impact asupra regiunii was substantial și continuing. Emergency preparedness industry development în Omrodet created hundreds de jobs in manufacturing, construction și consultation services related la disaster preparedness equipment și facilities. Gura Humorului became regional center pentru această emerging economic sector. Research institutions established permanent monitoring și study programs în community pentru long-term analysis despre effectiveness the various disaster preparedness approaches in real-world conditions. Data collected în Gura Humorului contributed la development de improved national și international disaster preparedness standards și policies. Government policy changes influenced the ION's experience, included revised building codes pentru rural communities, improved funding pentru individual disaster preparedness grants, și development de new training programs for civilian emergency management. Romania became leader in EU discussions despre community-based disaster preparedness approaches. Policy impact, notes Dr. Andra Georgescu, care studied ION's case pentru Ministry of Internal Affairs, demonstrated că effective disaster preparedness must combine individual responsibility cu community cooperation și government support. ION's success showed că prepared individuals could serve key foundation pentru resilient communities. Cultural impact was perhaps most significant long-term change. Story of Ion Popescu became part din Romanian national narrative despre self-reliance, practical wisdom și community solidarity in face de adversity. Values de preparation, foresight și individual responsibility became more widely respected și appreciated in Romanian society. Media presentations of Ion's story influenced public attitudes despre individual responsibility pentru emergency preparedness throughout Romania și neighboring countries. Sales de emergency preparedness equipment și supplies increased dramatically in region, că more civilians adopted proactive approaches la personal și family security. Cultural shift, observes sociologist Dr. Maria Moldovan, showed că heroism in modern times often comes din practical preparation și community service rather than dramatic individual actions. Ion became hero prin being ready to help others when crisis occurred, which resonated cu traditional Romanian values de mutual support și community solidarity. International recognition continued prin awards și honors pentru Ion's contributions la disaster preparedness education și community development. European Union presented him cu Citizens Award pentru outstanding contribution la community resilience și disaster risk reduction in rural communities. Documentary films despre Ion's story were produced in multiple languages și distributed worldwide prin educational channels și disaster preparedness organizations. Story became part din international training materials used by emergency management professionals in developing countries care face similar climate-related challenges. International recognition, reflects Ion, was gratifying but not surprising. Principles de practical preparation și community cooperation sunt universal values că apply in any culture sau geographic location. Specific techniques might vary, but basic wisdom despre being ready pentru unexpected challenges este same everywhere. Legacy planning included establishment de Ion Popescu Foundation pentru promoting civilian disaster preparedness, education și community resilience initiatives in rural communities throughout Romania și Eastern Europe. Foundation provides grants pentru individual emergency preparedness improvements și community resilience projects. Training programs developed de Ion și community continuă să be offered la Community Emergency Center, which has become premier civilian disaster preparedness training facility in region. Hundreds de students from multiple countries have completed training programs și returned la their communities to implement similar approaches la emergency preparedness. Training impact, notes Facility Director Maria Florescu.
multiplies effectiveness. The original approach through educated individuals care can adapt, she implement preparedness principles in their own communities. Each trained person becomes potential catalyst pentru improved disaster preparedness a new location. Future planning includes expansion the Community Emergency Center and full-scale regional disaster preparedness training institute, development the online educational programs pentru worldwide distribution. She continued research in innovative approaches la civilian emergency management în era de increasing climate change challenges. Personal satisfaction pentru Ion comes din knowing că ridicule care face pentru his preparation efforts was completely vindicated și că wisdom gained din experience has benefited thousands of people throughout region și internationally. Vindication, he observes, came not din proving others wrong, but din demonstrating value de practical preparation pentru entire community. Final lesson. Din Ion's extraordinary story este that an increasingly uncertain world, cu growing climate challenges, practical preparation și community cooperation, represent essential survival skills pentru individuals și communities alike.